Cred că doar el nu ne aude. Da. Bun revenit! Regret, sunt încurcăturile tehnice care nu, din care nu depind de mine și de satelit, mă rog, și probabil responsabil cu rețelele de internet din școală. Sunt așadar doar parțial dezolat, pentru că nu a fost în întregime vina mea. Aș vrea să îmi spuneți dacă se aude ce spun, să-mi răspunde cineva cu... Da, se aude. Așa să vă aud și eu pe voi. Alo? Nu cred că vă aud. Așa să-mi spune cineva o vorbă, orice, o bună ziua, sau nu chiar orice. Pentru că pe Irina nu o aud. Eu nu aud pe nimeni. Pe atunci, acum oricum am făcut-o host pe Irina, așa că mă voi reconecta, da? E din ce în ce mai palpitant ce se întâmplă aici. Noi vă auzim. Da, nu, a ieșit să intre la loc, să se reconecteze. Okay. Eu am scris pe WhatsApp zicându-i același lucru ce era și pe aici prin chat și scrisesem și pe chat. Rezolvăm. Bine. Dezavantajele lucrului online. Da. Și acum? Noi te auzim. Tu nu ne auzi? Acum da. Bine că n-a trebuit să repornesc tot calculatorul, tot e o chestie. Ne bucurăm de partea bună a lucrurilor. Așadar, reiau de unde rămăsesem, dar Irina nu mă lasă să fac share screen. Bun. Deci înșiruim foarte multe locuințe ca să ocupăm terenul, dar ca să ocupăm cât mai economic, pentru a încăpea mai mulți în condiții cât mai bune, evident ne uităm la diferite tipuri de locuințe, de grupări de locuințe. Până acum, cea mai bună densitate la regiunul jos de înălțime, parter și un etaj de regulă, apare să fie locuința covor și imediat după ea urmează locuința înșiruită. Locuința înșiruită, dar și cea covor, într-un fel, au o istorie lungă în arhitectura europeană, mediteraneană. În fond, ceea ce un arhitect pus într-o astfel de situație trebuie să facă este să privească ceea ce asta facem chiar acum, privim moduri de rezolvare a acestor asocieri de locuințe unifamiliare pe o suprafață relativ mică, cu o densitate relativ mare în comparație. Date fiind condițiile actuale de evoluții demografice și nu numai, și climatice, este cu adevărat și realmente o opțiune valabilă, o opțiune posibilă pentru viitor. Desigur, în continuare rămân soluții care ocupă relativ mare suprafață de teren. Și în continuare,
cel mai sigur și deocamdată singurul mijloc de a realiza densități mari relativ la suprafața de teren ocupată de amprenta construcției la sol, continuă să fie locuința construită pe înălțime. Sigur, deocamdată suntem tot la locuințele unifamiliale, nu la blocurile de locuit, unde locuințele sunt suprapuse, dar în puține niveluri și asociate pe o latură sau pe două. Tot la începutul dezvoltării moderne apare acest lucru cu încercarea, efortul întreprinzătorilor, noi clase industriale de a crea, de exemplu, coloniile muncitorești care asigurau condiții de viață mai mult decât decente și la relativ joase costuri de investiție și de exploatare. O densitate de 400-600 de locuitori la hectare este deja foarte bună. Țin tot de domeniul low-rise high density, așadar regim jos de înălțime și densitate mare de locuitori pe unitatea de suprafață. Deja suntem undeva într-o zonă comparabilă cu locuința colectivă. Insist, suntem în continuare în zona locuinței unifamiliale, ceea ce înseamnă, de fapt, vom vedea faimoasa intrare separată din anunțurile de mică publicitate. O locuire intermediară între locuința pavilionară, casa pe pământ, și locuința la bloc, un apartament în foarte multe asociate la un singur acces vertical și orizontal. Ele sunt asociate și pe orizontală și pe verticală, apartamente suprapuse, dar și lipite pe una sau două laturi. Rezultatul poate fi de asemenea destul de divers în materie de spațialitate urbană, așa cum arată și acest exemplu din 2007 din Franța, de la Clamart. Așadar, e vorba de niște căutări direcționate, niște căutări care vizează soluții intermediare la problema locuirii în secolul în care ne aflăm și care nu au de ce să nu se inspire de o tradiție multimilenară a locuirii și în același timp dau suficientă libertate creativității arhitecturale, care, pe de o parte, reinventând un model istoric, pe de altă parte, ținând seama de contextul construit și topografic, iată, realizează o expresivitate arhitecturală cât se poate de contemporană și cât se poate de, zic eu, onorabilă. Aici este un exemplu din Anglia. Criteriul arhitectural urbanistic, referitor la gradul de unifamiliale, a trecut așadar în revistă, într-o viteză, cred, și cu multe emoții, în fine, posibilitățile de dezvoltare pe mai departe a modelelor, de fapt, multicentenare sau milenare de locuire în regim jos de înălțime. Locuința colectivă, blocul de locuințe, este și el, până la urmă, urmașul unei vechi tradiții istorice a locuirii în mușuroaie, nu? În o mici așezări pe verticală, practic, pentru că într-un loc de locuințe mai serios încape populația unui sat de dimensiuni restrânse. Așadar, suntem la categoria B, locuințele plurifamiliale colective, acces mediat, așadar indirect, vertical și orizontal, grad de izolare mic, independență funcțională destul de relativă, nu absentă, dar mult redusă față de cele dinainte. Față de, și sigur, și aceste grupări se întâmplă în mai multe feluri. Există versiunea turn sau punct în jargon
arhitectural. Asta înseamnă o singură circulație verticală de regulă, în jurul căreia sunt grupate perimetral apartamentele, asigurând pe colțuri dublă orientare cel puțin, dar pe de altă parte și aici apar apartamente situate la nord-vest și apartamente situate la nord-est, ceea ce iarăși pune alt fel de probleme față de cam la locuințele gemene, în cazul apartamentului de bloc. Ele sunt, și sigur, ele pot fi grupate sub formă de tronsoane, respectiv reiau la altă scară și, de fapt, cu totul altă tipologie, ideea locuințelor înșiruite. Nu locuințele familiale sunt înșiruite, ci blocurile de locuințe sunt înșiruite, două câte două sau pe ambele fațade. Ele pot fi unități neomogene din imobile diferite în orașul tradițional, deci iată, revenim la modelul istoric și pot apărea barele în practica contemporană sau incintele ca un fel de insule urbane, desigur iarăși la altă scară și de fapt asigurând un totul altfel de spațialitate și urbană și în interiorul locuințelor. Este vorba mai mult de scheme de compoziție aici decât de calitatea locuirii, cu observația că în cazul tronsoanelor în T sau în cazul incintelor, în apropierea colțurilor, unde se întâlnesc tronsoanele de locuit, ferestrele aflate pe planuri perpendiculare de fațadă se află într-o vecinătate foarte inconfortabilă între ele, pentru că ele de regulă aparțin unor apartamente diferite. Așadar, atunci când facem astfel de compoziții, trebuie să nu uităm nicio secundă că ceea ce compunem pe machetă, de exemplu, nu sunt niște cubulețe din plastic sau din polistiren expandat, ci grupuri de locuințe în care locuiesc oameni în toată regula, ca fiecare dintre noi. Iarăși, o incintă de bloc de pare compuse în formă de T sau în formă de U sau în formă de O, care, mă rog, se bucură de un spațiu în interior ceva mai vast. Practic sunt curțile a 4 imobile. Se întâmpla deja acum 150 de ani în Parisul osmanian, inclusiv, de exemplu, în imobilul de raport în care locuiește François Choe. Cele 3 sau câte curți se întâlnesc acolo, colț în colț, de fapt își împart același spațiu plantat și foarte agreabil, chiar dacă accesul între ele nu este posibil sau nu este doar dorit. Este o chestiune care nu-și pierde din prospețime, o dezbatere care nu-și pierde din prospețime și din interes, nu numai în plan profesional, ci și în cel al sociologiei urbane, și de care trebuie, desigur, totdeauna să ținem seama atunci când lucrăm la proiecte de amenajare la scară mai mare. Nu vorbesc aici strict de proiecte de urbanism, pentru că ele nu desenează planuri, secțiuni și fundații ca arhitecții, ci stabilesc mai ales regulamente de ocupare a solului, dar firește că cele două domenii se întrepătrund cât se poate de intim. Sper, de fapt îmi doresc foarte mult ca în dățile viitoare să reușim să aprofundăm un pic apariția disciplinei urbanism, este partea a doua, practic, sau următoarea secvență masivă a cursului de acest semestru, pentru că e vorba de o disciplină nouă, veche de abia 150 de ani, aproximativ, urbanismul, și care ziua de azi s-a desprins și instituțional și din multe privințe, din păcate, și în practică de arhitectură, dar care nu a apărut strict din zona profesională a arhitecților și a arhitecturii. Vom vedea asta într-un cursul următor, sper. Revenind la imobilul de apartamente și voi face asta în oarecare viteză.
Da. Gradul de asociere este un rezultat al aglomerației urbane, iar istoria ei se întoarce cel puțin până la insula din Roma antică. Este posibil, dar nu e dovedit deocamdată arheologic, ca acest tip de grupare de locuirii să se fi făcut și în alte părți, tot în Orient sau din zona mediteraneană, dar nu la scara și nu atât de sistematic ca în cazul orașului Roma, în primul rând, dar și a marilor orașe din perioada imperială a Romei, antichității romane. Așadar, locuința plurifamiliară nu este invenția mișcării moderne în arhitectură și cu atât mai puțin o invenție a comunismului, deși în aceste perioade, în urma Revoluției Industriale și a politicilor de locuire, acest model, această formă de locuire s-a dezvoltat fără precedent în istorie. Fără precedent în istorie este și numărul de indivizi umani care locuiesc astăzi pe Pământ, dar, prin comparație, sigur, lunga perioadă de aproximativ un mileniu, cât a durat Imperiul Roman de Apus, a făcut posibil o prosperitate economică și o organizare urbană comparabile, păstrând, desigur, diferențele, rămânând atenți la diferențe cu cea a modernității europene. În cazul blocurilor s-a pus deja în discuție în termenul de apartament, de imobil sau și de tronson. Ideea în Roma antică și în prezent este că aceste clădiri masive care adăpostesc grupuri mari de oameni care nu au altceva în comun în afară de faptul că stau sub același acoperiș, vezi metafora mea preferată, funcționează, au un mod aparte de funcționare față de locuința unifamiliară, chiar dacă relațiile dintre vecinii care care ocupă un spațiu în aceeași clădire pot să fie foarte, foarte subțiri până la nule, ceea ce se întâmplă, ce știu, între vecinii care locuiesc în același loc de mai mult timp acasă. Aici o pauză foarte scurtă, pentru că am avut una nedorită adineauri, din motive tehnice, și revenim după mai puțin de 10 minute pentru a încheia, sper, în ritm alert, capitolul cu tipologia de locuire urbană. Așadar, pauză, voi suna cât de curând.
Dar iată, ne reveniți. Eram la insula Romană, care, desigur, e comparabilă cu blocul de locuință contemporan doar prin numărul mare de persoane cazate sub același acoperiș, dar poate și prin prezența prăvălilor la parterul construcției, însă nivelul de confort era în niciun fel comparabil cu ceea ce astăzi poate să treacă de normalitate în cazul unui bloc de locuințe, dar în fine, ideea de conviețuire în acest fel este practic identică. Se lucrau foarte multe persoane într-o singură încăpere, instalațiile sanitare erau inexistente și așa mai departe. Aceste insule erau așa numite și firește erau construite mai ales din lemn și cărămidă pentru iertătate și atunci incendiile erau frecvente. Se pare că în orașul Roma existau 1782 de domusuri și 46.290 de insule. Domusuri, da, nu casele cu peristil și impluviu, sau cu impluviu în orice caz, și 46.000 de insule, adică marea parte a populației, evident, plebea romană, locuia în acest fel. Dacă o insulă conținea 150 de apartamente, atunci să însemna o populație, într-adevăr, de cât a unui sat de 500-600 de persoane. Sigur, acestea sunt niște estimări pe care le-a preluat din cartea lui Radu Patrulius, Locuința în timp și spațiu, dar niște estimări care se bazează, firește, pe date documentare și arheologice. Evoluția controversată în măsura în care apartamentul însuși apare, de fapt, mult mai devreme decât blocul de locuințe obișnuit, este vorba de asocierea și pe orizontal și pe vertical, de fapt, a unor apartamente. Însă, toate acestea, ca în toate vremurile de altfel, erau replici mai modeste ale apartamentului nobiliar, ale apartamentului privilegiat, și care până foarte târziu, respectiv jumătatea secolului al XIX-lea, desemnează ansamblul format dintr-o cameră și dependențele sale. Iar într-o locuință, sigur că stăpânii casei, domnul și doamna, ocupau apartamente diferite care se grupau, erau grupate în jurul camerelor, încăperilor de reprezentare, de primire a oaspeților. Și firește, exista și un apartament de baie care până târziu nu avea apă curantă, însă avea toate celelalte accesorii necesare unei toalete. Dar e vorba, desigur, de apartamentul nobilier, mai târziu burghez înstărit, iar în ilustrația pe care o proiectăm acum aveți un exemplu de apartament cu băi și este o gravură din secolul al XVIII-lea. Enciclopedia sau dicționarul Raisonné al științelor și artelor și meseriilor din Ducour și d'Alembert, cei doi dintre enciclopediștii, faimoși enciclopediști iluministi francezi. Da. Mai târziu, în a doua jumătate a secolului al XIX, apartamentul desemnează locuința în întregime, nu numai cartierul doamnei sau cartierul domnului, ca mai devreme, și se suprapune cumva, devine sinonim cu logement, cu locuință, pentru a califica o locuință modestă, o locuință a oricui, totuși, care își găsește un loc în aglomerația urbană. Astăzi însă, deși deja de multe generații, apartamentul este unitatea de locuit care compune
un imobil de locuințe colective. Așadar, casa, clădirea, se compune din multe locuințe, în fond, și care are propria tipologie, care s-a concretizat, s-a constituit din diferitele moduri de organizare interioară, număr de camere, în primul rând. Asta a rămas în continuare un criteriu și o măsură a apartamentului. Nivelul de circulație, calitatea acestor circulații pe orizontale și pe verticale, cum se ventilează și așa mai departe. Și toate acestea sunt, desigur, studiate la atelier. Tronson versus imobil, în măsura în care tronson este scara blocului, un bloc cu 4 sau 6 scări, este o unitate repetabilă nedefinită, de fapt, și care înseamnă un modul, i-aș spune, de un grupaj de apartamente dispuse în jurul aceleași circulații verticale și care, din nou, poate fi repetată la nesfârșit pentru a rezulta o bară, de exemplu, care poate fi dreaptă sau se poate răsuci în plan după topografie și după fantezia proiectantului. Ține, desigur, de cultura raționalistă a locuinței, a locuirii, în măsura în care, pentru prima dată, de fapt, în istoria arhitecturii, abia spre sfârșitul secolului al XIX, la începutul secolului 20, locuința a început să constituie în sine și explicit o temă aparte de studiu pentru arhitecți și arhitectură. De ce s-a întâmplat așa? Vom vedea în ceva mai mult detaliu, începând cu întâlnirea viitoare. Cred că ea totuși va mai putea să aibă loc marțea viitoare la aceeași oră și ar fi mai prudent să aibă loc marțea viitoare la aceeași oră, fie și în condiții de internet instabil, așa că asta e ceea ce vă propun. Da, mă rog, ne înțelegem la sfârșitul orei, pentru că nu aș vrea să ratăm subiecte importante de discutat din motive de criză de timp. Așadar, tronsonul, așa numitul, această bucată de imobil, care poate fi multiplicată, este, de fapt, o clădire în sine, dar are două calcane, două laturi oarbe, unde se bate cupla și de unde rezultă o posibilă desfășurare serială. Ceea ce e cu siguranță eficace din punct de vedere al multiplicării numărului de locuințe, dar în niciun caz nu rezultă în spații urbane agreabile sau diverse sau variabile, ceea ce constituie una din, și nu singura, problema a acestui tip de locuire colectivă. Blocul cu imobil de apartamente izolat, punctul în plan, desigur, de regulă se desfășoară pe înălțime. Exemplul pe care îl aveți aici proiectat este turnul Montparnasse la Paris, singurul turn, cu adevărat turn în sens post-industrial, care s-a construit în țesutul istoric al Parisului, spre regretul parizienilor și cred că și al proiectanților, după ce s-a văzut rezultatul. Acest turn negru, care a fost slăvit la vremea respectivă, proiectul, adică în sfârșit intră și Parisul în rândul lumii și va avea proprii zgârie noi, a fost atunci și a rămas până în ziua de astăzi, iată, mai bine de jumătate de secol, un cui al lui Pelea, un cui în coasta, o sulă în coasta orașului istoric Paris, atât de bine și de fiabil restructurat de intervenția osmaniană din secolul al XIX-lea, și care nu se supune niciunei reguli de compoziție și nici măcar al unui bun simț
al peisajului urban, așa că a rămas singur, din fericire. Celelalte, se vede în planul îndepărtat, celelalte blocuri înalte de locuit nu concurează cu turnul Montparnasse, nici în înălțime, nici în aplombul prezenței arhitecturale. Sigur, încă nu a fost și nu va fi demolat o bună perioadă de timp. S-a sperat că va deveni un al doilea reper vertical al Parisului după turnul Eiffel, la fel de deplasat din punct de vedere urbanistic vorbind în epocă, pentru că trebuie să mai așteptăm un secol ca să vedem dacă așa se va întâmpla sau nu. Deocamdată turnul Montparnasse este detestat cu entuziasm cam de toți parizienii și nu numai de ei. Oricum, el a apărut atunci încă pe creasta de val a modernizării și a unei întârziat hubris al mișcării moderne. Deja ciamurile se destructuraseră în 1969, dar spiritul lor a supraviețuit și supraviețuiește și astăzi. Oricum, iarăși m-am luat cu vorba și cu pasiunile. Priviți-l ca pe un manifest și ca pe un exemplu, cum să spun, strigător la cer al acestui tip de locuință colectivă, punct. Dacă la Paris este scandalos, la Chicago, pe țărmul Chicago River, este un peisaj de acum tradițional. Sigur, acolo turnele de sticlă și metal au o precedență certificată. În America a fost inventat zgârie norul, și nu numai pentru că s-a putut construi înalt cu structură de oțel, ci pentru că a fost inventat ascensorul. Vă dați seama că fără acest accesoriu, care este ascensorul, locuirea pe verticală la asemenea înălțime ar fi de neconceput în condițiile de confort necesitate de populația urbană de azi. Vă semnalez totuși că relația acestor locuințe cu râul Chicago este non-existentă. Golurile pe care le vedeți pe cheiul sau spre râu sunt parcări deschise. Sigur, multele mașini trebuie puse undeva, foarte multele mașini, însă nu este o relație a pietonului cu râul și implicit și foarte puțin oricum cu nivelele de jos ale acestor construcții de locuit. Este o altă problemă a acestui tip de construcții și acestui tip de locuire. În pofida îngrămădirii foarte multor persoane sub același acoperiș, relațiile de urbanitate, relațiile de convivialitate sunt mult reduse față de moduri mai vechi, zis tradiționale de ocuparea teritoriului urban de locuințe și desigur, popularea străzii cu imobile și cu locuitorilor. Probabil că locuitorii locuințelor de lux au mai puțină nevoie de întâlniri întâmplătoare cu vecinii, dar există câteva anecdote de acest nivel de la care mă abțin acum, pentru că suntem în criză de tip. Eu sunt în criză de tip. Turnurile din Floreasca, de la București, în imaginea din stânga și din dreapta, sunt, din nou, păstrând, desigur, proporțiile, sunt, într-un fel, surorile turnului Montparnasse la Paris, cu foarte mare deosebire că aici se urbaniza o fostă groapă de gunoi, groapa Floreasca, și încă aici programul modernist de amenajare urbană se împerechează cât se poate de doctrinar, dar și
agreabil cu amenajarea unei grădini publice, spre care privesc cel puțin pe 3 laturi locuințele acestei înșiruiri de clădiri punct. Și încă un aspect important de remarcat, vă rog, observați distanțele dintre fațade, ele sunt de o înălțime, deci între fiecare 2 fațade, de dragul însoririi și a aerisirii convenabile, dar și a unei vecinătăți suportabile, vizual vorbind, distanțele dintre blocuri sunt la minimul stabilit de standardele CIAM, Congresele Internaționale de Arhitectură Modernă, și anume o înălțime. Recomandate erau o înălțime și jumătate. Vă dați seama că densitatea de locuitori pe unitatea de suprafață astfel nu crește chiar atât de mult, cum ar fi fost bună oară în imaginea de data trecută la Hong Kong, pentru că blocurile nu sunt înghesuite unele în celelalte și ce bine că nu sunt. Deci aici au rămas și neîndesite, din fericire, aceste turnuri din Floreasca. Remarcați, vă rog, evoluția vegetației în câteva zeci de ani. Fotografia aeriană din dreapta este deja color, cea din stânga este la puțin timp după amenajarea grădinii. Când nivelul de înălțime nu depășește 4 etaje peste parter, și mai ales când se rezumă la 2 sau 3 etaje deasupra parterului, atunci avem această înscriere cumva, ceva mai obișnuită, poftim, dacă doriți, încerc să evit cuvântul tradiție, în locuirea urbană, și anume în funcție de arborii necesari în mediul urban. Aceste locuințe nu depășesc nivelul arborilor, ceea ce înseamnă, firește, o mai bună vecinătate, vizual vorbind, chiar dacă prețul de plătit este dispariția perspectivei dealurilor. În cazul este vorba aici, desigur, de un oraș mai mic, probabil din Transilvania sau din Subcarpații meridionali. Barele, am fost la puncte până acum, barele sunt asocieri de locuințe pe lungime. Acestea pot fi, dar încă nu am ajuns la tronsoane. Inițial, asocierea pe lungime se făcea în funcție de amplasarea în țesutul urban. Aici este un bloc bucureștean, blocul Malax al lui Hoia Creangă de pe Bulevardul Magheru, așadar trebuia să creeze un front stradal reprezentativ pe una din arterele majore ale capitalei. Și pentru că în anii 1930 încă terenul era o proprietate privată, desigur, nu se putea construi orice și oricum în funcție de niște desfășurări pe planșetă, făcute frecvent, mai ales în deceniile care au urmat schimbări de regim în comunism, când tot terenul aparținea statului, practic nu existau parcele de respectat sau prea puțin existau aceste parcele și proiectul de urbanism suprascria orice fel de alt criteriu, iar el era frecvent întocmit de profesioniști mai puțin atenți la contextul istoric și construit al momentului sau al sitului. Aici vedeți că dispoziția în plan nu este deloc, nu are niciun fel de simetrie, este practic, sunt locuințe de lux compuse arhitectural și ascunse în fața unei fațade cu benzi orizontale de ferestre în cea mai bună tradiție a limbajului modernist al arhitecturii. Dar este cu toate acestea o bară de locuințe. Versiunea mult mai modestă și obișnuită este locuința muncitorească, parter și 4 etaje. Acesta este când nu mă înșel,
corectați-mă dacă greșesc, da, nu mă înșelam, era în Floreasca. Sunt apartamente foarte mici pentru locuitorul urban obișnuit, dar dotate cu toate cele trebuincioase și cu un partiu cât se poate de convenabil, chiar dacă încăperile în sine sunt înguste și joase, relativ față de standardele actuale. Apartamentele sunt foarte agreabile pentru folosire, pentru locuire, din cauza dispunerii rezonabile a funcțiunilor și a încăperilor. Este regimul mic de înălțime, lipsa de pretenții a finisajelor și acum, sigur, încercăm să facem abstracție de felul în care au fost închise balcoanele cu totul și cu totul întâmplător, cu niște ancadramente simple, încă moștenite din limbajul clasic al arhitecturii, dar totuși prezente și suficiente ca să ritmeze o fațadă. De regulă, în ultima jumătate de secol și mai bine, atunci când vorbim de locuințe plurifamiliale, imobilul de apartamente, cel puțin în zona noastră culturală, ne referim la covârșitoarea majoritatea cazurilor la locuința modestă, la locuința pentru toată lumea. Sigur, acest lucru se poate pune în legătură și cu regimul politic din România, al post-belic, de după al doilea război mondial, dar și cu tendințele europene în general de asigurare rapid în valul de reconstrucție după al doilea război mondial, asigurare a unor locuințe decente pentru cea mai mare parte a populației care trebuia să-și reconstituie, să-și reconsidere nu numai viața de fiecare zi, ci și spațiul vital. Toate acestea se întâmplau și vom vedea mai în detaliu în dățile următoare. Toate acestea țineau de teoretizarea în sfârșit, într-un târziu, a locuirii urbane, în urma modelelor ideologice ale preurbanismului și modelelor urbanistice propriu-zise, dinainte și de după, aproximativ cum până în secolul XIX și XX. Pe două imagini de pe acest diapozitiv, însă putem compara foarte, foarte în fugă ideea de bară de blocuri de locuințe cu ideea de locuințe înșiruite premoderne, aici într-un oraș hanseatic, Hamburg, un front de stradă, care probabil în secolul XVIII, aș zice, dar poate și mai târziu, dar nu mult mai devreme, trebuie seama, poate să constituie de fapt un model, o premiză a ceea ce aici s-a constituit, sigur, din beton și la o scară incomparabil mai mare și pe întindere mult mai mare. Orașele din România se caracterizează, practic fără excepție, de astfel de desfășurări, mai puțin cele din anii 1960-70, ca imaginea din data, și mai puțin de desfășurări din anii 1930, ca frontul spre sud, nordic spre sud, așadar, al bulevardului Magheru. Nu este frontul spre sud, este frontul spre, sud-vest, să zicem, cu blocul Aro în marginea din stânga. Și cu refacerile de după cutremur care se văd în planul mijlociu al unor blocuri, care fusese tot interbelice la origini și au căzut în 1977. Este modelul care se repetă la un moment dat, este tronsonul repetabil și care mai ales când se construia după un număr foarte restrâns de proiecte tip elaborate de birouri specializate de arhitectură din București, au rezultat în spectacol urban destul de uniform
de-a lungul și de-a latul României. Ceea ce în Europa Occidentală s-a mărginit la cartiere asanate sau construite de nou, în general pentru populația cu venituri modeste, de unde și expresia HLM, Habitation Location Modest, cu chirii modeste. Ele erau, desigur, imobile relativ ieftine în materie de investiție și de exploatare. La noi a devenit cumva o regulă care, pe de o parte, compensant o nevoie reală de locuințe, pe de altă parte, reflecta politica de egalizare socială și etnică și culturală a tuturor straturilor de populație, cu toate bunele și relele pe care acestea le presupune. Din nou, în continuare exemple din București, pe care nu le discut în detaliu acum, oricum le veți discuta pe acestea și pe altele cu Irina în cazul seminarului. Dar ceea ce este de notat aici, că la începuturile sale bara de locuințe era imaginată totuși ca o clădire unicat și ca atare reușea performanța altfel dificilă în zilele noastre de a crea repere urbane în desfășurările la altă scară, la alt regim de înălțime, la altă și cantitativ și din toate punctele de vedere a orașului postbelic în România și nu numai. Cele două tipuri de locuințe colective, punct și bară pe de o parte, regim mediu și înalt de înălțime pe de altă parte, pe care le vedem exemplificate aici tot în România, puncte de parter și 8 sau 10 etaje și bare de parter și 4 etaje, fără ascensor cele din urmă, cu ascensor cele din tâi, și care compun și spațial și vizual o oarecare diversitate a spațialității urbane. Este vorba de un mod de investire a terenului cu construcții care răspunde în același timp unor necesități reale de locuire și, pe de altă parte, unei noi teorii urbane de amenajare rezultată din congresele internaționale de arhitectură modernă. Dar, și nu în ultimul rând, și din proliferarea tehnicilor de construcție și din intrarea în obișnuință a folosirii betonului armat, fără de care, desigur, toate aceste lucruri nu puteau fi imaginate. În imaginea aeriană a cartierului Grigorescu, înainte de îndesiri, iată, este de remarcat din nou aceeași cumințenie, aceeași rarefiere a acestor implantări de locuințe colective și care în același timp contrastează destul de evident și chiar supărător cu vecinătățile imediate, care sunt casele cu curte, de data asta înghesuite între niște blocuri înalte, din care, firește, oricine poate privi în curtea vecinului, ceea ce, evident, este complet incompatibil cu modurile de locuire tradiționale. Folosirea alternativă a celor două modele sau în această tipologie a fost practic singurul joc sau singura libertate pe care vreme de vreo 2 decenii au practicat-o arhitecții în România, dar și în Occidentul Europei, pentru a forma o oarecare diversitate de amenajare urbană. Ceea ce însă din nou trebuie observat și se vede cu ochiul liber, este că spațiile urbane astfel rezultate nu au absolut nimic în comun cu strada tradițională, cu piețele, cu relațiile de vecinătate din orașul tradițional și care se vede în fundal, ca un fundal, ce știu, fotografic, dar și ca un fundal istoric, dacă vreți, al acestei schimbări de paradigmă.
O schimbare de paradigmă care nu s-a produs în întregime, dar nu a fost mai puțin radicală din acest motiv. Originele ei se regăsesc de asemenea în doctrina de Ciam, acolo este formulat negru pe alb. Sper să găsesc un sfert de oră pentru a discuta puțin Carta de la Atena, măcar sub câteva aspecte ale ei, însă modul de viață pe care îl inducea acest tip de ocupare a spațiului și care se reflectă cât se poate de profund spațialitatea oferită de acest tip de construcții și de relația spațială, iarăși, dintre ele, vizuală și locomotorie și de toate felurile, sunt semnificative pentru ceea ce înseamnă locuirea urbană în ultimii doar 70 de ani, așadar maxim 3 generații, în care felul în care concepem vizual, fizic, existențial, socio-psihologic și în toate felurile locuirea urbană s-a schimbat fundamental. Și vom vedea originea acestei evoluții în întâlnirile viitoare, de-a lungul întâlnirilor viitoare. Deocamdată ne uităm la forme, pentru că ele sunt, chiar dacă nu condiționează în totalitate, totuși modifică și condiționează în mare măsură felul în care menținem relațiile dintre noi, în care comunicăm, în care ne deplasăm în spațiu și așa mai departe. Ceea ce azi ni se pare un mod cât se poate de firesc de a locui și de a parcurge orașul, era extrem de nou și de diferit atunci când au început să apară aceste construcții și mai ales aceste ansambluri de construcții și a fost într-adevăr nevoie de trecerea unor 10 de ani pentru ca asperitățile să se mai șlefuiască, dar nu în totalitate. Feluitele crize urbane, sociale și de toate felurile se continuă în ciuda eforturilor de ameliorare și de corectare a unor doctrine și de nuanțare a lor în deceniile care au trecut de la implementarea acestui program radical de reconstituire urbană, a ideii de urbanitate pe ansamblu. Sigur, eforturile proiective au fost foarte diferite. Vedem dreapta din satelit o extrem de lungă bară, care nu e dreaptă și nici unghiulară, ci șerpuitoare, de apartamente, de locuințe colective. În variantă zigzagată avem același colos, de exemplu, la Sheffield, în Anglia, într-un cartier muncitoresc, care a fost declarat acum 20 de ani, declarat monument istoric și restaurat la propriu și gentrificat în consecință. Încercările actuale de a reinventa bara după decenii de reproducere aproape mecanică a aceluiași model raționalist, dar ucigător prin banalitatea sa, a rezultat atunci când și-au pus mintea arhitecții la rezolva acest tip de proiect, de program, și nu doar locuințe de lux sau dotări excepționale. Vorbesc, desigur, de arhitecții de frunte. Rezultatul este încurajator, pentru că cu prețul relativ redus al unor pasarele sau decupări volumetrice și spațiale, în aceste desfășurări de locuințe asociate pe verticală și pe orizontală, se rupe continuitatea barei. Asta nu era un scop în sine, ci se realizează un alt tip de spațialitate care face posibilă, încurajează, mijlocește alt tip de relație între persoane. Pentru că e un lucru care e greu de reamintit în permanență când avem atâtea și atâtea alte idei tehnice și estetice de avut în vedere. Totuși,
toate aceste lucruri pe care le proiectăm sunt pentru oameni și pentru alți oameni, nu pentru noi. Și atunci a încerca să empatizăm cu nevoile lor este ceva cu toate cât se poate de necesar, la fel de necesar cu rezultatele, ce știu, forajelor geotehnice înainte de săparea și proiectarea fundației. Aceste încercări sunt mai mult sau mai puțin ce știu, reușite după gustul și dorințele fiecăruia dintre noi. În cazul imobilului din imagine, aceste panouri sunt mobile și ele sunt deplasate de locuitori din apartamente după propriile nevoi și de lumină sau de umbră și atunci astea două, reală mobilitate și variație, una în fața de altminte, mă tem destul de eterne, cu o coloristică pe care nu o înțeleg foarte bine, dar impersonalitatea și monotonia barelor de blocuri din primele decenii ale genului post-belic, de post-belice ale genului sunt continue, cu rezultate așadar mai mult sau mai puțin convingătoare. Un pas mai încolo față de bara de locuit, așadar cu tronsoanele asociate pe lungime, pe două laturi, este asocierea pe mai multe laturi, pe 3 sau 4, pe 4 nu se poate că pe una trebuie să fie fațade, asocierea pe 3 laturi care dă 4 latere sau poligoane în spațiu, în plan, care închid curți interioare. Vedem aici Place de l'Opéra la Paris, din aer, cu N insule osmaniene de această dată, nu romane, în care mai mulți proprietari de teren care ocupă o parcelă între niște drumuri, între niște alei de trafic și de circulație pietonală, se asociază pentru a avea beneficii de o curte comună, care chiar dacă nu este la fel de accesibilă pentru oricare dintre locuitorii imobililor de raport cu pricina, oferă totuși un spațiu de aer, de lumină și de verdeață împărțit de care se poate bucura toată lumea. A fost o reinvenție foarte ingenioasă, așa cum întreaga intervenție a lui Osman asupra Parisului abundă de ingeniozitate și de inventivitate. Undeva în memoria lui se plânge de arhitecții cu care a lucrat și care au fost mediocri. În schimb, inginerii cu care a lucrat au fost cu siguranță excepționali, de unde și formidabilele rețele, nu numai cele invizibile de aducție de apă, apa la robinet și acum este foarte bună la Paris, o puteți bea liniștiți când vă duceți data viitoare. Pentru că este adusă de departe din izvoare captate în natură, iar și aceeași eficacitate se poate spune și despre evacuarea apelor uzate. Rețelele în cazul Parisului osmanian se referă la absolut toate funcțiunile și dotările urbane, de la rețelele verzi, așa numite astăzi foarte vehiculate în jargonul profesional, până la rețele de grădinițe, dispensare medicale și posturi de poliție sau de jandarmerie. Totul era organizat extrem de rațional și omenește în același timp pentru a face să funcționeze un oraș colosal care era deja la 1950 Parisul și care funcționează și azi foarte bine cu aceleași instituții și instalații. Oricum, revenind la locul nostru de locuit, răsfăim cu repeziciune în 2 sau 3 minute pagine pariziene. Aici vedem extensiile, felul în care a crescut Parisul până la ultimul existent sistem de fortificații urbane, cele demolate abia în urma intervențiilor aceluiași baron Osman, prefectul Senei, sau altfel spus primarul general al Parisului, vreme de
vreo 17 ani, dacă nu mă înșel, timp mult, dar și scurt, dacă ne uităm la formidabila amploare a intervențiilor pe care le-a proiectat și realizat. O parte dintre ele au fost continuate și realizate după plecarea lui Osman de pe acest post, în ajunul, cred că era 1869 sau 70, în ajunul catastrofalului război franco-prusac, după care lumea n-a mai fost niciodată ca înainte. Sigur, a putut să facă aceste lucruri în foarte bună asociere de lucru cu împăratul Napoleon al III-lea, în care și el și-a pierdut postul, slujba în urma acelui război. Dar nu aici trebuie să ajungem și la faptul că paisul, deci, industrializat deja, de bună seamă, la venirea lui Osman la prefectură, dar încă încins în aceste fortificații care, într-adevăr, nu mai aveau mare lucru de a face și s-a văzut de altfel și cu războiul franco-prusac, prusacii au fost în interiorul orașului. E drept că atunci deja demolaseră zidurile, dar ar fi intrat la fel de ușor ca brânză și cu porțile de odinioară. Osman este un fel de urbanist înaintea urbanismului. Termenul de urbanism încă nu exista, dar evident necesitatea de a interveni masiv asupra structurilor urbane moștenite din Evul Mediu și din Renaștere devenise imperioasă. Aici sunt marcate cu roșu marile trasee, parcursuri, le Grand Boulevard, proiectate și puse în operă în timpul lui Osman, și cu albastru cele care au fost realizate după ce el nu mai era la cârmă. Așadar, proiectul a fost după ce, evident, fusese extrem de criticat. Osman a avut o presă proastă în timpul vieții și mandatului său de primar și continuă să aibă o reputație execrabilă un secol aproape, chiar la 3 sferturi de secol după aceea. Pa nu, vorbesc prostii, un secol și jumătate după aceea. Vă recomand micuța carte scoasă de François Chouet acum vreo 12 ani, cred. Osman, conservator al Parisului, care a apărut și în traducere română și care este o mică și foarte percutantă pledoarie în favoarea intervenției lui Osman asupra Parisului. Iar și tot François Chouet a îngrijit, cred că în 2000, parcă, republicarea memoriilor baronului Osman, care sunt o carte foarte voluminoasă, extrem de bine scrisă, foarte amănunțită, din care aflăm, sigur, multe detalii despre această operă majoră, nu numai pentru el, nu numai pentru Paris, ci cred pentru locuirea modernă în general. Doar foarte, foarte pe scurt, vă rog să observați pe această imagine petele verzi, care sunt grădinile publice, vechi, abilitate de Osman și de echipa lui, bineînțeles, nu singur. A fost formidabil, un administrator de geniu, sunt convins de acest lucru. Putem sau nu critica mai mult sau mai puțin intervenția propriu-zisă, dar felul în care a purces la această întreprindere, în care a reușit să-și constituie o echipă pe care a motivat-o și a făcut-o să conlucreze toate diferite specialități. A fost realmente o operă de geniu în materie de administrație publică, de invidiat în orice caz. Iar ceea ce nu se vede pe aceste planuri este că majoritatea marilor bulevarde tăiate cu această ocazie, multe dintre ele drepte sau aproape drepte, sunt plantate cu aliniamente de arbori, ceea ce înseamnă că, de fapt, petele verzi, parcurile publice pariziene, sunt legate într-o reală rețea verde și asta acum un secol și jumătate. Bine că lumea a început să-și dea seama azi că există această posibilitate, ba chiar necesitate, în orașele noastre
aglomerate, supracirculate și suprapoluate din aceste motive. În cele două capete, cele două mari pete verzi, sunt pădurea Boulogne și pădurea Vincennes. Sunt păduri ca întindere și ca vegetație, dar niște păduri urbane, pentru că sunt domesticite din toate punctele de vedere, respectiv numai că nu vine lupul sau ursul sau râsul să atace pe plimbătorii avizi de aer curat și de liniște, ci sunt traversate de căi de circulație cu nume de străzi, mă rog, ceea ce e mai puțin obișnuit pentru o pădure, dar e vorba din nou de păduri urbane și e foarte important, Parisul de astăzi, care aici apare în culoare bej deschis în interiorul fostelor ziduri de fortificație, care au cedat locul asemănător Vienei unei centuri de bulevarde a mareșalilor, sunt denumite după diversi mareșali din Napoleon I, cred. Eram sub Napoleon al III-lea, deci gestul este simbolic din mai multe puncte de vedere. În fine, ăsta este un plan de epocă, la fel și mai detaliat. O să vă facă plăcere, mai ales acelora care ați fost la Paris sau celor care vă propuneți să mergeți în curând la Paris, să-l măriți și să priviți detaliile, ne uitând să observați biserici medievale, palate din Renașterea franceză sau mai târzii, care au rămas intacte în urma acestei intervenții. Așadar, aceia care astăzi demolează țesuturi de oraș istoric în România sau în altă parte și care îl invocă pe Osman pentru barbariile urbanistice la care se dedau, fie nu-și cunosc subiectul, fie sunt nesinceri, pentru că Osman a avut cât s-a putut grijă de edificiile valoroase din orașul pe care îl reconstruia. E adevărat că a demolat fără strângere prea mare de inimă casa în care el însuși s-a născut, pentru că era chiar foarte mult în drumul uneia dintre străpungerile pe care le-a practicat. Toate acestea le aflați din Osman, conservator al Parisului. Nu insist, de altfel m-aș grăbi să închei, lăsându-vă să studiați felul în care se cuplează 2, 3, 4 imobile osmaniene pentru a crea o insulă, sau 8 în acest caz, sau 11, cu fiecare cu aceste curți, care sunt de fapt sunt mai multe proprietăți, ar fi despărțite de garduri, dar ele nu sunt despărțite decât foarte discret de garduri vii sau de plantații ca să lase impresia unor spații cu adevărat deschise și planuri de imobile de locuit osmaniene. Aici, imobilul osmanian este un detaliu pe care de regulă nu uit să-l amintesc. Sunt stratificate social de jos în sus, respectiv la etajul întâi sunt apartamente de lux și la etajul al doilea încă apartamente foarte decente. În schimb, de la 3 în sus, ele sunt din ce în ce mai mici și mai scunde. Evident, chiria costă mai puțin, iar la mansardă erau locuințe de serviciu, camere în speță, foarte frecvent ocupate de personalul auxiliar al apartamentului de lux de la partea și la etajul 1. La etajul 1 și 2. Se va putea reproșa acestor curți. Sigur, aici suntem într-o zonă poate mai puțin bine plasată social, sunt prea înalte și prea înguste pentru a da cu adevărat lumină, dar vă asigur că ele funcționează. Nu de alta, dar am avut prilejul să petrec timp în câte un apartament, nu dintre cele mai scumpe.
Suntem spre sfârșitul acestor note de curs, așa că voi abuza în câteva minute de răbdarea voastră pentru a semnala aceste ultime pagini, ultime 20 de pagini, la care vom reveni însă data viitoare pentru a le discuta totuși ceva mai în detaliu și care rezumă și reia ceea ce s-a discutat până acum, creând două deschideri, dinspre locuința unifamiliară și dinspre locuința colectivă, în ceea ce înseamnă programele de proiectare contemporane, adică de azi. Și le vom discuta puțin la întâlnirea viitoare, care, da, cred că și vă poftesc săptămâna viitoare, la aceeași oră. Sper că la un internet ceva mai performant decât s-a dovedit astăzi și când vom trece foarte rapid în revistă și criteriile arhitecturale, vedeți bine, dar nu vom zăbovi foarte mult la ele. În orice caz, voi trimite notă de curs când le va veni timpul. Irina, cred că vom da o pauză, nu? Deci după aceea te las în compania grupei ca să vă lansați tema de seminar. Eu vă reinvit marțea viitoare la ora 9:30 pentru a conchide tipologia și pentru a antama preliminariile istorice ale urbanismului, uitându-mă și în calendar până la întâlnirea viitoare ca să văd exact cum putem continua. Și bănuiesc că după întâlnirea de săptămâna viitoare, următoarele dăți vor fi, dacă dorințele mele se împlinesc, pe viu la Sibiu în sala de curs. Dar deocamdată ne revedem marțea viitoare la ora 9:30 pe Zoom. Vă spun la revedere și după pauză vă va găzdui Irina. Deci luăm o pauză de 10 minute și după aceea revenim pentru prezentare. Prezentarea nu va dura mult, nu știu, să spunem o oră, deci nu ocup încă 2 ore de aici încolo cu ea. Da? Bun, de 10 minute ne vedem la 11:33 înapoi aici, da? Mulțumim. La revedere! La revedere!